Sună pe cineva și spune o poveste despre blenderul acesta, care este din colecția nouă Western și o să-l câștigi. Te bagi? Da, haide. Bine, pe cine suni? Sunt pe prietena mea, Alexia. Pe lângă asta o să câștigi și un drinking lead. Da, Ce faci? afară cu Ștefania, tu? Ce crezi? Am câștigat un blender foarte mișto de la Ce, Blendigo. mă? Nu cred. Ba da. Și ce crezi? Are plin de vacă direct. Ce caterincă, să-mi trimis o poză. Îți fac, să-l păstrezi, nu? Evident. Dacă nu le-ai tu, mi-l dai mie. Nu, îl păstrez eu. Arată așa, gen cowboy, știi ce zic? Aha, interesant. E rustic. Rustic. Western, nu? Da, e western, e, așa se numește și colecția, ce crezi? Nu cred. Ba, pa! Ok, deci prietena ta chiar a intrat în caracter. Poftim, ai câștigat. Cred că o să-l împărțim. Da. Și cum ți se pare blenderul? Îți Mi place? se pare foarte interesant, arată super. Și dacă ne urmărești pe Instagram, primești 100 de lei în plus. Ne urmărești? Vă dau follow acum. Deci nu ne urmărești. Ne-a dat follow, să faceți și voi.